Bună ziua și bine v-am regăsit! Lecția de astăzi este una pe care o dedicăm cuvântului. Cuvintele reprezintă aripile minții noastre, deoarece cu ajutorul lor reușim să comunicăm toate gândurile și emoțiile pe care le avem. De aceea este foarte important să învățăm să le utilizăm. În lecția de astăzi vom învăța din ce este alcătuit cuvântul, ce sensuri poate avea acesta, și ce rol are contextul în stabilirea sensului. Prima parte a lecției este una de descoperire a unor informații noi, urmată de o parte teoretică și de una aplicativă. Sper că v-ați pregătit caietul de lucru și instrumentele de scris. Primul exercițiu. Citește textul următor cu atenție și răspunde cerințelor date. De o lună mi-am propus să ajung la observatorul astronomic, dar vremea nu a ținut cu mine. Ieri a fost senin și dorința mi s-a împlinit. Am putut să mă apropii de stelele strălucitoare, de meteoriții mișcători și de luna cea mare și frumoasă. Ceea ce mi se păreau niște umbre pe suprafața ei s-au dovedit a fi munți și cratere. Am ajuns acasă încântat și am adormit cu gândul la misterul universului fără margini. Dicționarul oferă următoarele explicații pentru cuvântul lună. Lună cu pluralul luni. Primul sens. Astru, satelit al Pământului, care se învârtește în jurul acestuia și pe care îl luminează în timpul nopții. Lumină reflectată de lună sau satelit al unei planete. Al doilea sens, perioada de timp care corespunde unei revoluții a lunii în jurul Pământului sau interval de timp egal cu fiecare dintre cele 12 diviziuni ale anului calendaristic cu o durată de 28 până la 31 de zile. Exercițiul vă cere să rescrieți pentru termenul lună sensul potrivit din dicționar. Fiți foarte atenți! În textul dat, cuvântul lună apare în două contexte diferite. În primul enunț, de o lună mi-am propus să ajung la observatorul astronomic, dar vremea nu a ținut cu mine. Și într-un alt enunț, am putut să mă apropii de stelele strălucitoare, de meteoriții mișcători și de luna cea mare și frumoasă. Voi trebuie să scrieți, să transcrieți, mai bine zis, sensul potrivit pentru cele două contexte diferite. Vă las câteva secunde să vă gândiți. Pentru primul context, cuvântul lună are sens de interval de timp egal cu fiecare dintre cele 12 diviziuni ale anului calendaristic, cu o durată de 28 până la 31 de zile. Iar pentru celălalt context, cuvântul lună are sens de astru, satelit al Pământului, care se învârtește în jurul acestuia și pe care îl luminează în timpul nopții. Ce trebuie să rețineți este că unitatea de bază a vocabularului este cuvântul. Acesta prezintă o formă care e dată de litere în scris sau de sunetele ce îl compun atunci când este rostit. Dar cuvântul mai are și un conținut care este dat de unul sau mai multe sensuri pe care le poate avea. De exemplu, cuvântul lună este format din literele când se scriu și sunetele când se pronunță L, U, N și A. Ce am observat rezolvând acest exercițiu a fost că termenul lună are mai multe sensuri. Foarte important este să reținem că sensurile cuvântului se stabilesc în funcție de contextul în care acesta se găsește. Cuvintele pot avea A, un sens propriu, care reprezintă sensul obișnuit al cuvântului când acesta redă un aspect al realității cunoscut de toți vorbitori. Sensul propriu poate fi sens propriu de bază, susținut de ceea ce are un cuvânt specific în sine, indiferent de context. În dicționarele explicative este dat ca prim sens, de exemplu, fetele iau apă de la izvor, dar cuvântul poate să aibă și un sens propriu secundar, care rezultă dintr-o asemănare, depinzând de context. Inscripțiile în piatră sunt izvoare istorice scrise. Totodată, în anumite contexte, cuvântul capătă sens figurat, care reprezintă un sens deosebit,
neobișnuit, utilizat cu valoare expresivă. Invidia este izvorul neînțelegerilor. Următoarea parte a lecției presupune exersarea. Primul exercițiu. Citește cu atenție textul următor pentru a răspunde în scris cerințelor. Răsare luna îmi bate drept în față. Un rai din basme văd printre ploape, pe câmpi un val de argintie ceață. Sclipiri pe cer, văpaie peste ape, un bucium cântă tainic cu dulceață. Textul este extras din poezia Fiind băiet păduri cu trei ram de Mihai Eminescu. Primul exercițiu vă cere să selectați din textul dat două cuvinte cu sens propriu. Aveți la dispoziție câteva secunde pentru a le găsi. Un posibil răspuns ar fi că două cuvinte cu sens propriu din text sunt ploape și câmpi. Următorul exercițiu precizează tipul de sens pe care l-a în versurile citate cuvintele scrise îngroșat. Și observăm că avem cuvântul rai, văpaie, tainic și dulceață. Pentru aceasta, noi am extras din dicționar sensurile acestor cuvinte. Haideți să le citim. Rai înseamnă paradis, Eden, dar poate să aibă și sens figurat de loc din natură deosebit de frumos sau loc în care cineva se simte deplin fericit. Dacă ne uităm în text, ne vom da seama că cuvântul rai are sens figurat. Următorul cuvânt, văpaie, are sens de flacără mare, pară sau arșiță dogoare, dar poate să aibă și sens figurat de lumină strălucitoare. Și din nou, dacă ne uităm pe text, observăm că în acest context substantivul văpaie are tot sens figurat. Cuvântul tainic poate să însemne plin de mister, misterios sau neștiut, necunoscut, neînțeles de alții, secret. Poate să aibă și sens de pe furiș, pe ascuns sau intim, despre locuri ascuns, ferit, despre oameni retras, singuratic, izolat, discret, tăcut sau închis. În contextul dat, tainic are sensul de plin de mister, misterios, ceea ce înseamnă că va avea sens propriu. Ultimul cuvânt este substantivul dulceață. În dicționar avem mai multe explicații. 1. Însușirea de a fi dulce, gustul mâncărurilor sau al băuturilor dulci sau îndulcite, gust plăcut al unei mâncări sau băuturi. 2. Preparat alimentar făcut din fructe sau petale de flori fierte în sirop de zahăr. 3. Aliment extrem de gustos, bunătate. Totodată poate avea și sens figurat, calitatea de a fi plăcut, ceea ce desfată pe cineva sau procură cuiva o senzație plăcută. Dacă ne uităm cu atenție în textul dat, un bucium cântă tainic cu dulceață și am recitit contextul, observăm că substantivul dulceață este folosit cu sensul său figurat. Următorul exercițiu, întoarcem puțin la exerciții, vă cere să construiți câte un enunț în care cuvântul luna, regăsit în text, să fie integrat pe rând într-o comparație și o personificare. Aveți la dispoziție câteva momente pentru a construi cele două enunțuri. Un posibil răspuns pe care vi l-am oferit este următor. Comparație. Felinarul de la fereastra mea strălucește ca o lună argintie coborâtă pe scara razelor sale. Și observăm că aici cuvântul lună este folosit cu un sens deosebit. Personificare. Luna îmbrățișează valurile mării, acoperind-o cu puzderia de raze. Ultimul exercițiu vă pune să alegeți varianta corectă. În comparație și în personificare, cuvântul luna dobândește A. Sens propriu de bază, B. Sens propriu secundar sau C. Sens
figurat. Vă las câteva secunde să vă gândiți care ar fi alegerea corectă. Sunt sigură că v-ați dat seama că, în contextele date, cuvântul va avea sens figurat. Următorul exercițiu. Asociază cuvintele subliniate din prima coloană cu tipul de sens potrivit din coloana a doua. Haideți să citim enunțurile. Are ochii verzi. Admiram limpezimea unui ochi de apă. Încercam să văd lucrurile cu ochii minții. Rădăcina dintelui nu este vizibilă. Acest conflict își are rădăcina în vremuri îndepărtate și au plantat răsadurile îngropându-le bine rădăcina. Ce aveți de făcut? Aveți de ales pentru fiecare termen subliniat sensul potrivit, dacă este propriu de bază, figurat sau propriu secundar. Vă las câteva momente să vă gândiți. Și haideți să ne uităm puțin pe text. În enunțul are ochii verzi, ochii este folosit cu sensul propriu de bază, organ al vederii. Admiram limpezimea unui ochi de apă. În acest context, substantivul ochi a fost folosit cu sens propriu secundar, deoarece ne gândim că suprafața apei seamănă ca formă cu ochii noștri. Încercam să văd lucrurile cu ochii minții. Aici, cu siguranță, cu substantivul ochi este folosit cu sens figurat, deoarece are un sens deosebit. Mergem mai departe. Rădăcina dintelui nu este vizibilă. În enunțul dat, rădăcina este folosit cu sens propriu secundar, deoarece ea nu se vede. Acest conflict își are rădăcina în vremuri îndepărtate. În enunțul acesta, rădăcina este folosit cu sens figurat, iar au plantat răsadurile îngropându-le bine rădăcina este un enunț în care substantivul rădăcina a fost folosit cu sensul lui propriu de bază. Următoarele două exerciții sunt exerciții pe care va trebui să le rezolvați ca temă. Înainte însă o să le citim și o să vă oferim și câteva repere în rezolvarea acestora. Exercițiul 3. Alcătuiește câte un enunț cu sensul propriu și cu cel figurat al expresiilor. A spăla putina, a face cu ou și cu oțet, a pune paie pe foc, a prinde cu mâța în sac, a pune frâu și a trage mâța de coadă. Câteva repere. Ce am făcut? În primul rând am mers la dicționar și am extras din acesta sensul cuvântului putină, pentru că ne-am oprit asupra primei expresii. Putină înseamnă vas de lemn, de obicei de forma unui trunchi de con, făcut din doage legate cu cercuri și folosit mai ales la păstrarea unor brânzeturi murături. A spăla sau a șterge putina înseamnă a fugi pe furiș, a dispărea din fața unui pericol sau a unei situații neplăcute. Și ca exemplu, am construit două enunțuri în care am folosit expresia cu sensul ei propriu, bunica mea a spălat putina pentru a pune murăturile, dar și cu sens figurat. Când a realizat că a greșit, Radu a spălat putina pentru a nu fi tras la răspundere. Sfatul nostru este de a merge la dicționar și de a găsi acolo informațiile necesare, astfel încât să puteți să rezolvați corect acest exercițiu. Mai aveți câteva expresii. Exercițiul numărul 4. Formulează propoziții pentru a ilustra sensul propriu de bază, secundar și figurat al cuvintelor. Braț, dinți, coajă, limbă. Încă o dată. Drept repere, am luat, în primul rând, informațiile din dicționar. Dinte, cu pluralul dinți.
are următoarele sensuri. 1. Fiecare dintre organele osoase mici, acoperite cu un strat de smalț, situate în cavitatea bucală a majorității vertebratelor și servind de obicei pentru a rupe, amesteca și a fărâmița alimentele. În alt sens, fiecare dintre crestăturile, zimții, proeminențele ascuțite și regulate de pe marginea unor unelte sau piese de mașină. Fiecare dintre colții pieptenelui, ai greblei, ai grabe. Sau înălțime stâncoasă, izolată, cu pereți abrupți, colț. Drept repere, am construit 3 enunțuri cu acest cuvânt. Pentru sens propriu de bază, dinții mei sunt albi. Pentru sens propriu secundar, pieptenul meu are dinți rari. Și pentru sens figurat, azi este soare cu dinți. Pentru restul cuvintelor, urmează să realizați singuri acasă tema. Tema pe care o puteți oferi profesorilor voștri pentru a fi corectat. În speranța că v-am fost de ajutor, până data viitoare, vă urăm multă sănătate și mult succes în tot ceea ce vă propuneți. Educația copiilor noștri trebuie să meargă mai departe, însă au nevoie de noi pentru a avea grijă atât de ei cât și de ceilalți. Păstrăm distanța chiar și la joacă. Purtăm masca mereu ca niște supereroi. Respectăm indicațiile profesorilor. Rămânem acasă, dacă așa ne spune doctorul. O echipă puternică se formează de acasă, iar noi suntem alături de cei mici către un viitor mai bun. Campanie de informare susținută de Guvernul României. Bună ziua, mă numesc Pamfilia Dumitrașcu și o să vă vorbesc astăzi despre clasificarea reacțiilor chimice. La finalul acestei prezentări, elevii vor putea să enumere criteriile de clasificare ale reacțiilor chimice, să clasifice reacțiile chimice după diferite criterii de clasificare, să identifice tipul unei reacții după caracteristicile ei și să scrie ecuațiile unor reacții ce au loc în mediul înconjurător și să indice aplicațiile acestora. În jurul nostru au loc o multitudine de reacții chimice. Nu întotdeauna suntem conștienți de desfășurarea lor și nu le acordăm importanță, dar ele ne influențează viața de zi cu zi. Însă și organismul nostru funcționează datorită transformărilor chimice care implică substanțe organice și substanțe anorganice. Chimia, de fapt, este știința care studiază compoziția, proprietățile și transformările substanțelor. Împreună cu alte științe și cu tehnologia, chimia propune noi substanțe, precum medicamente, mase plastice, dar și modalități de obținere a unor produse care cresc calitatea vieții și însăși viața. Un rol important chimia îl are în studiul mediului și înțelegerea modului în care omul și activitățile pe care le desfășoară influențează mediul. Iar în ultima perioadă de timp s-a dezvoltat mult chimia verde, care este definită de către Paul Anastas și John Warner ca fiind acea reproiectare a proceselor chimice care reduce sau elimină folosirea și generarea de substanțe periculoase. În continuare, voi exemplifica câteva reacții chimice care au loc în jurul nostru. Prima ar fi coacerea fructelor, arderea cărbunilor, care produce căldură, fabricarea brânzei din lapte, focurile de artificii care ne încântă foarte mult la trecerea dintre ani sau la diverse evenimente festive,
În natură au loc și reacții nedorite și care pot scăpa de sub control. În ultimii ani, în fiecare vară, la știri auzim despre incendii în diferite zone de pe glob, precum Australia, California, pădurea amazoniană, care afectează hectare întregi de vegetație datorită faptului că plantele sunt foarte uscate, iar temperatura crește foarte mult. Reacțiile chimice au loc și în adâncul mărilor și a oceanelor. De exemplu, aici, gazele rezultate dintr-un vulcan submarin reacționează cu sărurile dizolvate în apă și formează săruri insolubile, ceea ce se observă sub forma unui fum de culoare verde închis. Criteriile de clasificare ale reacțiilor chimice au fost întâlnite pe parcursul studiului chimiei, începând cu clasa a șaptea. Acum vom face o centralizare a acestora. Dintre criterii, amintim modul în care reacționează substanțele, efectul termic ce însoțește o reacție chimică, viteza de reacție, sensul de desfășurare al reacției chimice și natura particulei transferate. După modul în care reacționează substanțele, există patru tipuri de reacții chimice. Primul tip, reacțiile de combinare, sunt reacțiile în care două sau mai multe substanțe se unesc pentru a forma o substanță compusă. În reacțiile de combinare, reactanții pot fi amândouă substanțe simple, amândouă substanțe compuse sau o substanță simplă cu una compusă. Pe acest slide vedeți fotografii ale unor reacții de combinare a câte două substanțe simple. În prima fotografie se observă scânteile strălucitoare datorate arderii piliturii de fier cu obținerea oxidului feroferic. În a doua fotografie, sulful sau pucioasa arde cu flacără albastră cu obținerea dioxidului de sulf, un gaz toxic. Dioxidul de sulf este folosit la dezinfectarea butoaielor pentru depozitarea vinului. În a treia reacție, a treia imagine de fapt, se observă scânteile strălucitoare de la arderea piliturii de aluminiu cu obținerea oxidului de aluminiu. Reacția ne este cunoscută de la arderea artificiilor. Pe acest slide sunt exemplificate reacții de combinare între două substanțe compuse. În prima imagine se văd efectele ploilor acide asupra unei păduri din Carolina de Nord. Ploile acide se datorează emanațiilor de oxid de sulf din diferite procese industriale sau de la arderea combustibililor. Oxizii de sulf, odată ajunși în atmosferă, reacționează cu vaporii de apă și formează acizi, acidul sulfuros și acidul sulfuric, care cade pe pământ sub formă de ploi și care afectează vegetația, clădirile, etc. În a doua imagine se vede formarea unui fum alb, fumul este de clorură de amoniu, prin combinarea a două substanțe compuse, amoniac și acid clorhidric. Cea de-a treia reacție, numită în mod uzual stingerea varului, este reacția de combinare dintre oxidul de calciu, denumit uzual var nestins, și apă,
cu obținerea de hidroxid de calciu sau var stins. Varul stins este folosit în industria construcțiilor. Cel de-al doilea tip de reacție este reacția de descompunere, în care o substanță chimică se descompune, se desface în două sau mai multe substanțe chimice noi. Substanța introdusă în reacție, reactantul, este în mod obligatoriu o substanță compusă, iar produsii de reacție pot fi fie substanțe simple, fie substanțe compuse, fie un amestec de substanțe simple și compuse. Pe acest slide vedeți fotografii cu descompunerea electrolitică a apei acidulate. Apa se descompune în hidrogen și oxigen sub acțiunea curentului electric. Această reacție reprezintă o metodă de obținere a hidrogenului folosit ca și combustibil. În cea de-a doua fotografie se observă descompunerea apei oxigenate, care este folosită ca dezinfectant și înălbitor. Apa oxigenată se descompune cu viteză mică în apă și oxigen. Pentru a crește viteza de reacție, de obicei se folosește un catalizator. În cea de-a treia reacție, fotografie, se observă descompunerea cloratului de potasiu în clorură de potasiu și oxigen. Acesta este motivul pentru care această reacție este folosită la obținerea oxigenului în laborator. Descompunerea cloratului de potasiu poate avea loc fie la temperatură ridicată, fie în prezența unui catalizator. Cel de-al treilea tip de reacție îl reprezintă reacția de substituție sau de înlocuire, în care o substanță simplă înlocuiește un element dintr-o substanță compusă. Avem aici reacția termitului, în care aluminiul înlocuiește fierul din oxidul feric cu obținere de fier în stare de topitură și oxid de aluminiu. Reacția este folosită la sudarea șinelor de cale ferată. În cea de-a doua fotografie este reprezentată reacția de substituție a hidrogenului din acid clorhidric de către zinc. Se obține clorură de zinc și se degajă hidrogen care umflă baloanele atașate la cele trei pahare Erlenmeyer. Această reacție este folosită pentru obținerea hidrogenului în laborator. Mai avem ca reacție de substituție și reducerea oxizilor metalici cu hidrogen. O reacție care este folosită pentru obținerea metalelor pure. Și aici avem reducerea oxidului cupric cu hidrogen, cu obținerea de cupru și apă. Cel de-al patrulea tip de reacții chimice îl constituie reacțiile de schimb sau de dublă înlocuire, în care două substanțe compuse schimbă între ele elemente chimice, obținându-se două noi substanțe compuse diferite de cele inițiale. Am exemplificat acest tip de reacție cu reacția acizilor cu sărurile acizilor mai slabi. De exemplu, acidul sulfuric reacționează cu carbonatul de calciu și formează sulfatul de calciu și acid carbonic, care, fiind un acid mai slab, se descompune în apă și dioxid de carbon. Reacția are loc atunci când cad ploi acide pe clădiri care sunt îmbrăcate în marmură. Cel de-al doilea exemplu de reacție de schimb îl reprezintă reacția acizilor cu bazele,
reacție care se mai numește și reacție de neutralizare, cu aplicații importante în industrie, în agricultură, etc. Avem aici reacția dintre acid clorhidric și hidroxid de potasiu, cu formarea clorurii de potasiu și a apei. Un alt exemplu de reacție de schimb îl reprezintă reacția acizilor cu carbonați. Carbonatul de calciu reacționează cu acidul clorhidric și rezultă clorura de calciu și acid carbonic, care se descompune în dioxid de carbon și apă. Reacțiile în care se degajă dioxid de carbon se mai numește și reacții cu efervescență. Reacția este folosită la îndepărtarea calcarului de pe produse sanitare cu folosirea unui detartrant. Soluția de detartrant conține, de fapt, soluție de acid clorhidric. În cazul în care nu dispunem în casă de detartrant, piatra de pe obiectele sanitare poate fi îndepărtată cu o soluție de oțet, adică o soluție de acid acetic. Când se formează acetat de calciu, dioxid de carbon și apă. Reacția are loc pentru că și acidul acetic și acidul clorhidric sunt acizi mai tari decât acidul carbonic. După efectul termic, există două tipuri de reacții chimice. Primul, foarte important, reacțiile exoterme. Sunt reacțiile care au loc cu degajare de căldură și reacții care reprezintă sursa noastră de căldură în locuințe, în industrie, atunci când ne deplasăm cu un autoturism. În prima fotografie este exemplificată reacția de ardere a metanului, pe care o realizăm și noi acasă, de fiecare dată de câte ori dăm drumul la aragaz. Vreau să menționez că flacăra aragazului trebuie să fie de culoare albastră. În cazul în care este galbenă, flacăra trebuie reglată, de fapt se reglează debitul de oxigen. Culoarea galbenă ne indică că arderea este incompletă, parțială. În cea de-a doua imagine se observă arderea etanolului, a spirtului într-o spirtieră, cu formare tot de dioxid de carbon și apă. În cea de-a treia imagine se observă descompunerea azotatului de amoniu sau a nitratului de amoniu, o substanță care este foarte folosită în agricultură ca îngrășământ chimic, deoarece este un furnizor de azot, element chimic ce influențează creșterea plantelor. Azotatul de amoniu se descompune în oxid de diazot și apă. Vreau să vă reamintesc despre explozia puternică ce a avut loc în această vară în Beirut, capitala Libanului. Explozie care a distrus o bună parte din oraș, lăsând fără cămin sute de mii de oameni. O altă reacție exotermă pe care am exemplificat-o este reacția dintre magneziu și apă cu formarea de hidroxid de magneziu și hidrogen. Reacția este folosită în practică pentru încălzirea unei conserve militare. Deci cantitatea de căldură degajată prin amestecarea celor două substanțe este suficientă pentru a încălzi o porție de mâncare. În cea de a doua imagine este exemplificată reacția dintre pentaoxid de fosfor și apă cu obținerea acidului fosforic. Acidul fosforic este folosit în
ca agidifiant în industria alimentară, dar și la obținerea îngrășămintelor chimice, fosforul fiind un alt element chimic necesar plantelor pentru buna dezvoltare. Și în fine, mai avem reacția de oxidare a glucozei, glucoza fiind combustibilul organismului uman, se formează dioxid de carbon și apă și o cantitate mare de energie. Cel de-al doilea tip de reacții, după efectul termic, sunt reacțiile endoterme, adică acele reacții care au loc cu absorpție de căldură. Și aici am exemplificat descompunerea carbonatului de calciu, calcarul denumit în mod uzual, o metodă, o reacție prin care se obține oxid de calciu var nestins. Această reacție reprezintă, de fapt, prima etapă în obținerea varului. Din acest motiv, carbonatul de calciu se mai numește și piatră de var în mod uzual. Cea de-a doua reacție este reacția dintre oxidul de calciu și carbon. Are loc la temperaturi de 1500 grade Celsius, cu obținere de carbură de calciu sau carbid și monoxid de carbon. Carbidul este folosit la obținerea acetilenei, cu care se taie și se sudează metale. Dacă ținem seama de un alt criteriu, și anume viteza de reacție, iarăși putem avea două tipuri de reacții chimice. Și anume, reacțiile lente sunt reacțiile care se desfășoară într-un timp mai îndelungat. Ca exemple, amintim descompunerea apei oxigenate, ruginirea fierului, un proces nedorit, deoarece fierul se transformă sub acțiunea oxigenului și a apei în oxid de fier hidratat, rugină, care are cu totul și cu totul alte proprietăți decât fierul inițial. Cel de-al treilea exemplu de reacție lentă este fermentația alcoolică a glucozei cu obținere de etanol și degajare de dioxid de carbon, reacția fiind folosită la obținerea băuturilor alcoolice. Cel de-al doilea tip de reacții chimice, reacțiile rapide, au loc cu viteze foarte mari, cele mai rapide reacții fiind exploziile. La reacțiile rapide e suficient să punem în contact reactanții, căci reacția chimică are loc practic instantaneu. Ca exemple, avem aici descompunerea azidei de sodiu în sodiu și azot, reacție care are loc la umflarea airbag-ului în cazul unui accident, iar alături avem reacția de precipitare dintre azotat de argint și clorură de potasiu, cu obținerea unui precipitat alb cu aspect brânzos de clorură de argint și azotat de potasiu. Întrucât precipitatul de clorură de argint este ușor de identificat, azotatul de argint este folosit la identificarea clorurilor și a acidului clorhidric. Cel de-al patrulea criteriu de clasificare a reacțiilor chimice îl reprezintă sensul de desfășurare. Și aici vom avea două tipuri de reacții chimice. Primul tip, reacțiile irreversibile. Sunt reacțiile care au loc într-un singur sens până la consumarea unuia dintre reactanți. Ca exemple, reacția de precipitare. Aici este exemplificată reacția dintre clorură de bariu și sulfat de sodiu cu obținerea unui precipitat de sulfat de bariu, precipitat alb cu aspect lăptos și clorură de natriu.
Datorită obținerii acestui precipitat alb, ușor de identificat, clorura de bariu este folosită la identificarea sulfaților și acidului sulfuric. Tot reacție irreversibilă este și o reacție de neutralizare între acidul clorhidric și hidroxidul de sodiu, cu obținere de clorură de sodiu și apă. Cel de-al doilea tip de reacții chimice, dacă avem în vedere sensul de desfășurare, sunt reacțiile reversibile, adică reacțiile care au loc în ambele sensuri. Sistemul chimic este format atât din produși de reacție, cât și din reactanți. Ca exemplu de reacție reversibilă este dat aici descompunerea bicarbonatului de calciu, bicarbonat de calciu sau carbonat acid de calciu, reacție care are loc în peșteri la formarea de stalactite și stalagmite. Bicarbonatul de calciu este o sare solubilă în apă și ea se descompune în carbonat de calciu, care este insolubil în apă, dioxid de carbon și apă. Cea de-a doua reacție reversibilă foarte importantă este reacția de sinteză a amoniacului din azot și hidrogen. Amoniacul este folosit în cantități foarte mari la obținerea de îngrășăminte chimice. Un alt exemplu de reacție reversibilă este cel care are loc în organismul uman și care ajută la menținerea pH-ului sângelui. Dioxidul de carbon se dizolvă în apă. În timp ce are loc dizolvarea, are loc de fapt și o reacție chimică cu obținere de acid carbonic. Acidul carbonic este un acid slab care în soluția apoasă disociază în ion hidroniu și ion bicarbonat. În fine, ultimul criteriu de clasificare al reacțiilor chimice îl constituie natura particulei transferate. Pe baza acestui criteriu se cunosc trei tipuri de reacții chimice. Primul este reacția chimică cu transfer de protoni, reacție acidobazică. Îi spunem reacție acidobazică pentru că acizii sunt specii chimice care cedează protoni, iar bazele sunt specii chimice care acceptă protoni. De aluminiu. Deci hidroxidul de aluminiu reacționează cu acidul clorhidric existent în stomac, se obține clorură de aluminiu și apă. Care se mai numește și reacție redox sau reacție de oxidoreducere. Deoarece oxidarea este procesul în care se cedează electroni, iar procesul de reducere este procesul în care se acceptă electroni. Am exemplificat reacțiile cu transfer de electroni cu reacția de reducere a oxidului feric cu monoxidul de carbon până la fier și dioxid de carbon, reacție care are loc în furnal pentru obținerea fontei și a oțelului. Iar cea de-a doua reacție redox e prezentată aici, este reacția de obținere a oglinzii de argint prin oxidarea formaldehidei cu reactiv Tollens, obținându-se acid formic, oglinda de argint, se degajă amoniac și apă. Reactivul Tollens se mai nume
niște și hidroxid de diaminoargint. Iată încă două exemple de reacții redox. Prima reacție redox, curățarea obiectelor din argint, pe care putem să o facem acasă, folosind folie de aluminiu și soluție de bicarbonat de sodiu. În timp, obiectele din argint se acoperă cu un strat negru de sulfură de argint. Aceasta poate fi îndepărtată prin reacția cu aluminiu și apă, când se obține argint, oxid de aluminiu și hidrogen sulfurat. Hidrogenul sulfurat, mai departe, reacționează cu bicarbonatul de sodiu. În cel de-al doilea exemplu, sunt reacțiile redox care au loc în praful de pușcă atunci când este aprins. Praful de pușcă este un amestec alcătuit din salpetru azotat de sodiu sau de potasiu, pulbere de sulf și cărbune. Cele două reacții care au loc sunt: azotat de potasiu reacționează cu carbon și formează carbonat de potasiu, monoxid de carbon și azot. Din cea de-a doua reacție, dintre azotat de potasiu sau nitrat de potasiu și sulf, se formează sulfat de potasiu, dioxid de sulf și azot. Deci, amestecul gazos obținut la arderea prafului de pușcă este cel care trimite glonțul la o distanță apreciabilă. În fine, cel de-al treilea tip de reacție chimică îl reprezintă reacția cu transfer de ion sau cu transfer de molecule. Aceste reacții sunt reacții de precipitare și reacții de complexare, adică reacții cu obținere de combinații complexe. Reacțiile de precipitare sunt folosite la identificarea cationilor, adică a ionilor pozitiv, anionilor sau ion negativ, dar și în diferite procese industriale, precum tratarea apei. Avem aici exemplificată reacția dintre azotat de plumb divalent și cromat de potasiu cu obținerea unui precipitat galben de cromat de plumb și azotat de potasiu. În a doua reacție, azotatul de argint reacționează cu cromatul de potasiu și obținem un precipitat brun, roșcat de cromat de argint și azotat de potasiu. În a treia reacție se obține o bază insolubilă prin reacția dintre clorură ferică și hidroxid de sodiu cu obținere de hidroxid feric și clorură de natriu. Și două exemple de reacții cu obținere de combinații complexe: reacția de identificare a ionului de fier 3+, reacția cu obținerea albastrului de berilin, este reacția dintre clorura ferică și hexacianoferat 2 de potasiu. Ca produs de reacție este hexacianoferat 2 de fier 3 și clorură de potasiu. Cea de-a doua reacție cu obținere de combinații complexe este reacție folosită la obținerea reactivului Schweitzer, folosit ca solvent pentru celuloză. În primă fază, sulfatul de cupru divalent reacționează cu hidroxidul de sodiu și se obține un precipitat albastru de hidroxid cupric și sulfat de sodiu. Precipitatul de hidroxid cupric se dizolvă la adăugarea unei soluții de amoniac, deoarece se formează combinația complexă hidroxid de tetraamino cupru divalent, cunoscut în mod uzual
sub numele de reactiv Schweitzer. Acestea au fost criteriile și tipurile de reacții chimice. Unele dintre ele le cunoșteați, însă acum am făcut o prezentare generală a tuturor tipurilor de reacții întâlnite în chimia anorganică. Pentru a pune în practică cunoștințele din această prezentare, aveți de rezolvat 3 exerciții în care va trebui să completați ecuațiile reacțiilor chimice, să identificați tipul fiecărei reacții chimice în funcție de diverse criterii și să scrieți ecuații ale unor reacții pe care le întâlniți în viața cotidiană. Succes!